și pula în familia, mătii, toți sunteți bogați pe Discord, Nu putu-vă te în supăra pe gură mine, de dar de ce copii. vorbești, bă, că mea și pula în familia, mătii? Ți-ai pus microfonul în gură, cum ar veni să pară că vorbești mai tare? Și tu îmi vorbești în Taci șoaptă, băga bă, mea și bă, pula capac, îți dau morții, un mătii, că e capac de tăi, sărac, pula e mea. sărac, E sărac? săracule. Dar vrei să ne sunăm cu web? Să văd, să-ți arăt, să-ți Păi demonstrez ce ceva? morții, mătii, să-ți văd muia aia, că Bă, cu ce muia aia muia nu mea să merg, vezi? Nu n-aș vezi că ești ieși în făcut din pula mea Lego, pe ești prost stradă, la cap. băga mea și pula în Ești făcut familia, din mătii. Lego, băi, probă de fraia ce ești. Auzi, cu ai Toți cine fraierul sunteți ăsta. șmecheri pe Discord, toți sunteți Dar de unde ești, pe băi? De unde ești, Pizdo? banii Ia zi, de voștri, unde ești? băga De unde mea. ești? În București, frate, În București? București. În ce sector stai în București? 3, frate, 3. Da, ia stai așa, îl știi cum ar veni pe Carlos, pe unul Carlos? Lucrează la Știu, intervenție. toți țiganii știu, frate, țiganii Păi e din țigan, e Pantelimon. țigan, da, Carlos, e țigan, lucrează la intervenție. Vrei să-ți trimit poză cu el? Îți trimit acum, frățioare, poză cu el. Fii atent să vezi ce te rezolvă fratele meu acum. În cația-și pula ta, tu Rezolv. ești în sector 3, nu? Să-i Tu ești dai în și numărul sector meu, 3, dau și dacă nu numărul. sare Da, sectorul frate. 3 din tine, cum o sări belile din măta, fii Putu-vă în atent. gură de copii. Fii Pe atent, Discord, băga-mi și pula măta băga să-mi mea bag. și pula în familia, mă. Fii atent să vezi cum sar belile din măta, cum o sări din tine. Imediat, Familia, mătii, cum de o vezi. Fii atent. metina. Mi-ai plătit-o pe asta, frate, mă plătești grav, fii atent, pizdu. Ești din sectorul 3, tu, nu? Ești băiat. Da, frate, Ia da. vezi că ți-am trimis acolo pe ceartă o poză cu un tău. Carlos Trimite. îl cheamă, e mic. E Lucrează la boscheta. intervenție. E boscheta. Da, e boschetar? Crede-mă că e boscheta. Da? Uite, acum ți-l Tot bag ca în și tine. conferință. Bagă Acum la ți-l ei. bag în conferință, putu-și morții mătii să spun. Carlos. Ia fii atent să vezi ce-ți face Carlos al meu. Din sectorul 3, dacă nu mănâncă inima din tine. Putu-vă în gură de metiniști. Nu metiniști, că acum o dăm în smardoială șmecheri. Că te dai Taci, șmecheri, băga ești mea bine și cu banii, pula nu? morții, mătii, că ești și mecher pe Discord și ai bani pe Discord. Futu-s familia, mătii, de copii. Bă, ce ai, mă, te activat și așa la ora asta? Băi, pizdo. Ce pula mea, mai iau cu Băi, probă de boschetari fraier. din ăștia. Băi, probă de fraier, ascultă-mă Tu puțin, probă de ești fraier. bolnav, bă, ești bolnav. Ia dă-mi adresa ta, probă de fraier. Ești tare pe pizdă, nu dăm numărul tău puțin. Să te sun pe privat, să te Ți-l sun, dau, să frate. vorbim în apel. Dăm numărul tău Ți-l și dă-mi dau, adresa ta, dăm share location. Strada cu sălcile unde-ți bate pula, fălcile. Nu vorbi tu, Dani, că Ți-am zis verișoară sector cu tine 3, n-am frate. nicio Nu treabă. zicea, mă, de tine, mă. Ah, Când ești în sector 3, mă spun, da. ce ai zis, mă, pizdo? Când vii cu crocodilul, cu câinele. Nu, frate, cine nu vorbi cu balaurul. crocodil, nu vorbi cu de-astea, că nu faci jumătate de oră până la magazin cu bicicleta, ce ai? Acolo în stat la tine unde stai, nu stai tu în sectorul 3 în București. Îmi zici mie vorbi de astea. Ascultă-mă, tu dacă ești șmecher, dacă te dai Ia băiat, uite, îmi uite, zici. ți-am dat numărul meu, frate. Mi-ai dat numărul tău? Unde mi l-ai dat? Ia să văd. Pe chat. Da? Stai să văd acum, unde? Nu apără nimic aici. Ia vezi, frate, să mă sun când ești în sectorul 3. Dacă nu Așa. vii și tu peste 15 ani, cum au venit mulți. Fii atent, îmi dai acum share location pe WhatsApp, ai înțeles? Ai înțeles, da? Că ești băiatul, nu? Te salvezi pizdă în telefon. Futu-vă în gură de boschetari. Acum am dat share location, gunoile, îți vezi ce ți-ai făcut belea. Bă, că mi-e și pula morții. Mamă, ce belea ți-ai luat. Ți-ai pus pula pe pieptul. Toți sunteți șmecheri pe Discord. Ți-am scris Futu-vă hai, în gură de dăm share șobolani. location acum. Ai 5 minute pe ceas să-mi dai share location de față de conferință cu toți. Hai, Mă trimite suni share mâine, location. frate. Ce? Îl sun mâine. Mă sun Mă, mâine nu, când frate, sunt în în seara asta, eu vreau să ești în facem lucruri sectorul în 3. seara asta, mi-am place repede. Mi-am place să rezolv persoanele ca tine repede. Am vorbit cu băiatul, mi-a zis că are nevoie de share location. El nu se ridică din pat. Nu intră nici pe apel până când nu are share location. Da, ce morții, mătii, cu laudele. Băi, gunoile, ieși afară de aici, ieși afară din conferința asta, că te-am Bă, distrus. mie și Am pula mâncat inima din tine, familia, gunoile. mătii. Ai mâncat pe morții tăi, că n-ai ce mânca. Ce ai mâncat azi? Zici și mie ce ai mâncat azi. Pe măta la... Ai mâncat și tu Pe ceva azi? măta la... Vrei să-ți trimit Pe ceva? măta la pachet. Pe măta la pachet. Urzici. Auzi, am încercat pe pâine. Băi, probă de fraier, de ce nu-mi trimis frate share location? Șmecher. I-am dat pule de cadavre lui măta și am mâncat astea, a făcut știe un Nu mă mai sandwich. lua cu vorbe de astea, ascult-mă, nu mă mai lua cu vorbe de astea că ești slab. Da, își băgă mie și pula în familia, Ce mă. să-ți bagi, ce să-ți bagi? Dă-mi și mie o poză cu puletele tău și să-ți trimit și o poză cu puletele meu. De 20. Vorbește morții tăi în Cam un microfon. pulete să moară tata, dacă nu cu puletele astea spar dinții lui măta. De asta Cred că așa ai mințit pe toți pe ăștia pe Discord, are da, pula mea, te-au crescut boschetari ăștia de pe medie. Ce a făcut, mă?
Au crescut doar boschetare ăștia de pe Metin. Bă, dar nu-mi vorbi așa, vorbește, ridic vocea când vorbești cu mine. Că te-am la 200% și băgă mie și nu și te aud. pula mă ta. Te am la 200% și nu te auzi. Auzi ce tatuaj are fratele meu. E. Fiți atenți, King de șmecher, frate, avatar. King de șmecher. Deci, Cum îl cheamă pe să ăsta, nu mă? te crezi pe mine, mă. Cadavrele. Du-te morții, mătii. Ce are? Ce tatuaj are? Auziți ce tatuaj are? Cu o coroană și cu King. Chiar să crede rege, dar să moră familia mea, uitați-vă ce față are. Are fața aia, uite când să bătu sprâncenile între ele cu aia. Uitați-vă puțin că are pauză la sprâncene, fiți atenți. Are pauză la Uite-te leacă cu aia ce are la sprâncene, mâncați așa. Am mai rost, fii atent cum l-a pensatul, l-a luat din fraier, probă de fraierul ăla. Uitați-vă puțin ce prășeană are. Băi, prășeană. Dar astea sunt prășeni, ce înțep cu prășenile astea, băi? Uitați-vă puțin cu aia, uitați-vă puțin, vă trebuie poză aici. Trimite, bă, că ești fanul meu. Ești fanul meu, băi, Nu vezi fraierii când ai meu. prășeni. Ești fanul meu. Ți-am dat Eu la fanul mâine tău, și băi, ți la cu mâine. mâna. Ia fi atent să vezi ce-ți fac acum, nu mai bag picirea. Odată ce trimiți poza cu mine, frate, ești fanul meu, te consider fanul meu. Stai, așa, băi, pizdul. Po, Sunt așa. S-a terminat, i-am trimis grupul lui Spooky. E greu. Cui mă? Mi-ai trimis-o? Lui Spooky, frate. Care Spooky? Raul? Da. Păi e prietenul meu și pai de pula ta cu ăla să mă picior. Mam, păi acum, frate, păi cu Spooky ne-am înjurat, frate, toată seara. Bă, Știi, frate, pe WhatsApp. că eu pus pe WhatsApp, eu stăteam, vorbeam cu Eric, făcusem lipa ăla cu de la mine din oraș, Caterica. Cine e de la tine din oraș? O fată, mă. A, credeam că Spooky cu ai, credeam că ești tu din Bacău. Nu, sunt prietenul meu cu Spooky. Credeam că ești din Bacău, frățioare. Nu, dar am rude pe acolo. Și pe cine? Unde ai rude din Bacău? Și pe cine? Nu, mă, nu, în Bonești. A, nu, ești, am înțeles. Păi păsărel, pe robă de fraier. Câinele meu. Cuțu. Pune boschetarul meu, fanul meu. Boschetarul tău, fanul tău. Fii atent, suntem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 în conferință de toți. Toți o futem pe măta, toți 8. Ascultă-mă. Toți 8 o futem pe măta. Toți o futeți pe mama? Mă, nu prea cred că ești, nu știu ce hazai, dar nimeni nu are Bă, nu-mi plac lucrurile astea așa, mai tinere. Bă, stai așa, oleacă, Ștefane. Fii atent, suntem 8 în conferință, facem apel pe privat. Și tu cum ești bombardier, așa e, bombardier, ești bine pe bani, bine pe șmecherie, nu? Îmi dai și mie, băi, păi mi-arăți acolo, ascultă-mă, băi, sclavule, ascultă-mă, mi-arăți câți bani ai. Îmi arăți toți banii care i-ai în portofel, te duci la mătă, iei banii lui măta, lui tactul, lui soarta și la toată familia ta. Bă, cred că și tu tot pe la măta și la lui tactul. Ascultă-mă, băi, mă asculți. Da, eu ascult aici, lasă. Nu, frate, el să mă asculte. Îți arăt, frate, îți fac turul casei, aici la mine la palat, că am 2 etaje. Îți fac turul casei să vezi că stau singur și îți arăt de 7 ori mai mulți bani decât ai tu în casă. Tot pe alu măta și pe alu tactului. Cum? Nu înțeleg. Nu, frățioare, ți-am zis, frate, dacă vrei să facem, uite, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 persoane. Deci, băi, băieți, ați auzit, frate, m-au refuzat, da, m-au refuzat la... Faci și mie Ați turul auzit tot? Da, auzirăm. Vreau și eu Ai turul auzit, Palatului. Vezi că poți să dai web și aici, băi, boschetare să arăți. Nu, frate, facem apel, frate, facem apel. N-ai cum să dai aceea web, mă. Ba da, frate, N-ai cum poți. să dai aceea, bă. Pe telefon, frate, eu vorbesc cu tine. N-ai cum să dai aceea web, mă. A, păi, am auzit dacă n-ai laptop. Dar merge să Păi, am și laptop, frățioare, dacă ți are laptopul meu să mă arătă dacă nu ți-ai internetul razna. Păi intră pe laptop și dai web, băi, boschetare. Păi nu intră pe laptop, frate, eu Băi, vorbesc n-aveți cum să dați web pe server oricum. Are cum să dea, mă, băgă mea și pula. Își Păi, am dar poți să dai, mă. liniștit. Cum poți să dai? Ia-de, mă, ia-de. Poți să dai, Poți să mă. dai, partajează ecranele, mă. Păi da, partajare ecrane și ăsta e să se și arate casa, tu ești nebun. Îți arată ecrana prin laptop, ăsta e cu capul să-mi bă pula. Mă, frate, n-ai cu cine, mă, frate, eu mă iau cu păsărel, auzi nume. Un mare mafios, frate. Ești un mare mafiot? Mare Păi dacă erai așa mafiot, mare mare mafiot, ascultă-mă bine, că în 2020 mare mafiot stau pe Discord. Băi, băieți, hai să vă zic ceva. Da, frățioare, spune. Ăsta e păsărel ăla după de mera. Da, mă, Da, mă. Da, frate, păsărelul ăla după de mea. Păsărică, bă, păsărică, să-ți iau familia în pulă. barba în pulă, du-te morți, Bă, mă. Și eu ți-am, frate. Liniște puțin. Bă, păsarele, mai jocim vă? Mai joc, frate, mai joc.
Bă, stați așa, toate ca toate, dacă ăsta juca Invu, să moară familia mea, trebuia să mă facă la vorbe. Numai că e mai fraier, cred că e cel mai fraier de pe Invu, să moară Păi nu familia. joc, frate, stai liniștit că nu joc 24 din Păi l-au 24. dat aia afară. Da, Păi. nu e vorba de 24 din 24 verișoare, eu m-am luat cu unul de pe Invu și omul meu jucat de 7 zile Invu, m-au făcut în vorbe, m-au distrus. Așa că nu-mi vorbi mie tu de Invu, că joci Invu, că nu știu ce, că ești probă de fraier pentru mine, știi ce Dar zic? ce morți mă de să mă Știu că am înjurăm luat, fiecare știu că am luat zi încă pe vreo 7 Discord, băi, persoane din boschetare. conferința asta probă de fraier. Pentru că ești. Și pentru că dovedești că ești probă de fraier, înțelegi? Ce îți explic Nu, prin cuvintele mele? băi, Român prost, boschetare, albicios, fraier să moară familia mea dovedește dacă nu se faci jumătate de oră până am găsit cu bicicleta ce ai. Albicios hai prost. de... Hai mă că l-am dat mai încet, în pula mea. Vai de pula noastră, păsările ridicurul tău. Stai să-i scriu la boschetare. Dar de ce scrii, mă, nu ai cuvinte să-i vorbești? Ce? Păi da, ce pula mea tot să mă înjur o jumătate. Steady, Stai și vorbești, na, decât să le scrii. Ești Steady, talent faci așa mie turul la bală? La sol așa? Așa mai zic. Dar de papsulace, mai papsulace, din când în când. Cine mă? Cine face papsulaci? Bă, ăsta mic. Ce mă faci papsulaci? Zi-mă, păsările, mai papsulace din când în când. Da, te concentra pe chat acum, stai așa. Că nu-i multitask, lasă-l. Așa, Păsăricu, Unde păsărea? băi, păsăricu, Da, mă. ce faci, bă, păsăricu? Ce pula mea, stau. Am intrat să mă înjur cu copiii ăștia în pula mea. Auzi, mă, copii. Cu ăștia care sunt avos pe Discord, băgă mie și pula mea. Bă, dacă ești moldovean din ăla. Moldovean. La prost. Sunt oltean, frate, oltean. Oltean. Să mor tu? De unde ești, mă, din De Oltenia unde aia? ești, mă? De unde ești, mă? Am fost crescut la țară, frate, în Bă, Craiova. te zi În unde? Craiova. Craiova, frate. De unde din Craiova de la țară? Asta nu e, mă, Oltean, doar în morții lui. Când dădeam seama dacă e Oltean Oltean. sunt, băi, boschetare, oltean. Bă, tu Vorbește vorbești, bine, mă. auzi, mă? Vorbește bine, mă. Nu e Oltean, mă. nu e Oltean. La ce sunt, Dar frate? eu dacă sunt în Teleorman sunt tot. Tu ești prost, aș drept. Hai jos. Nu e Oltean ăsta, frate. Ăsta nu e Oltean, nu e Cu Iulian ăla. Hai jos. Nu sunt, frate, nu sunt. Scuză-mă pe mine. N-ai tu față de Oltenia, mă. Ah, bagați-i pula în ficat. Îți bag și eu. Nu, bagați-i pula. Bă, Claudia, Ce vrei, fă, femeia mea? ce faci, Tu-ți frate? morții, mă, de să-ți fut. Ce ai, Dani? Iar Aude, te bat ăștia. Mă jucam, mă, la mă, Call of Duty. Mă, cu ce te joci pe laptop? Jeg, Ce, mă? tu ești tot în Germania, la Paris? Da, frate, la Berlin, acolo, păi, la... De ca nu Da, m-aș La înamora Turn de Eiffel, la Berlin, Da, la turnul Eiffel ăla, așa, cum se zice. Să-mi bag... Numai toți proștii stau la Londra, în Anglia, acolo, să-mi bag... Bă, să-și pula, că și eu stau tot aici. Păi știu că am vrut să pleci de acolo. Mai ales pe ăstea, pe care îi cheamă și Claudici, stau și de Anglia și la Londra, băga mea și pula în ei. Ce-i pula în ficatul tău? Cate și poate zică. Obositele mici ești, băgă-te-i pula, băgă-ne și pula. Ia, stai că ce... Bă, uite, Păsărel Junior, calmează. Ce-i pula în ficatul tău? Unde mă scrie, unde ești de aici? Vezi că nu te auzi bine. Ai lăsat microfonul în România? Ce-i pula, ce-i pula, ce-i pula? Ia uite cât e numele personalizat, 5 MD-uri mai nou, mă. Da, mă, de la 4. S-au ieftinit, că dădeam 9 monede. Bă, acum 2 săptămâni erau 20. 20. Nu dă mai și pula în ele, că sunt și la 5 MD-uri. Mă, cum? Ce zis eu și ce zice Dan? Zise că găsi la 5 MD-uri, zice că sunt la 5 MD. Păi cred că le-au auzit pe ăla de 10 și de aia. La 5, frate. De 10.